Așa, ăla, ciudat intro, în fine. Sunt la mall la Suceava, s-a adăugat o nouă parte de mall și o să mergem și în ăla. Și am mâncat ciocolată Dubai de la Dulcinella. Dacă ajungeți azi la Suceava, vă dă și un balon gratis cu Dulcinella. Este foarte interesant, e foarte bună, foarte bună este. Am mai luat niște New York Rolls, dar una cu căpșun și una cu Dubai, dar pe alea le încerc mai târziu, în alt video și vreau să vă zic că tot a fost slapping good. Și dacă tot ajungeți la cartofiserie, se dau cartofi gratis pentru un copil, așa că puteți, este foarte bun locul și foarte interesant. Puteți să mergeți, dacă ajungeți, să adăugați și o parte nouă din mall, o nouă parte de mall, care este, o să merg în ea, poate am să filmez, nu știu, am să văd. Și vreau doar să vă zic, la mulți ani de ziua copilului pentru toți copiii care se uită la asta, la mulți ani. Sunt foarte multe chestii gratis azi de ziua copilului. Am găsit și la cartofizerie o porție de cartofi cu ce sos vrei tu, și la Dulcinella un balon gratis. Sunt o grămadă de chestii. Așa că o să vă mai... Opa! O căs telefonul. Și sper să aveți o zi a copilului foarte bună. Nu uitați să dați like și follow și tot ce vedeți. Pa!